Numai jumătate dintre jucătorii echipei Aro Câmpulung au efectuat joi după amiază un antrenament pe stadionul municipal, ceilalți jucători fiind prezenți la clinică pentru vizita medicală. Mușelenii pregătesc meciul de pe teren propriu cu Energia Stolnici, iar printre cei aflați sub comanda antrenorilor de la Aro s-a numărat și noua achiziție, Mihai Costea. Mihai, bine ai venit la Câmpulung! Bine v-am găsit! Cât de greu a fost să te convingă conducerea de la Câmpulung să accepți această provocare? Nu a fost deloc greu, deoarece am vrut să joc. Am mai fost la nivelul acesta sezonul trecut și am venit cu drag ca să ajut să promoveze Liga 3. Colegii cum te-au venit? Foarte bine. Știu pe majoritate, știam, am jucat fotbal și e un grup frumos. Ce îți propui pentru acest campionat? Să ajut echipa să promoveze. Sper să reușesc prin evoluțiile mele să și îndeplinească obiectivul. Team managerul echipei Aro Câmpulung, Daniel Gheorghe, a vorbit și el despre transferul jucătorului care a evoluat în trecut la Universitatea Craiova și Steaua București, dar și despre acest început de sezon în care formația sa a obținut două victorii în primele două meciuri. N-aș vrea să pară entuziasmat de evoluția echipei, suntem pe drumul cel bun, suntem încă în căutări, ușor, ușor o să găsim și formula ideală pentru acest campionat, sperăm să mai aducem un jucător cu care sunt în tratative, un jucător care are o experiență foarte mare și cred că ne va ajuta foarte mult în acest tur de campionat. Cât de greu a fost să-l convingeți pe Mihai Costea să vină la Câmpulung? Da, vă dați seama, în primul și în primul rând aș vrea să mulțumesc unui singur om care mă sprijină în toate demersurile mele și în acțiunile mele, care doar am deschis gura și m-a sprijinit în ceea ce am avut de făcut cu Mihai, cu Costea. Este un băiat senzațional, o să-l cunoașteți la timpul potrivit și pe el, pentru că așa este normal, o să vină în sprijinul nostru, în sprijinul echipei și o să facem lucruri frumoase pentru municipiu. Aș vrea, în al doilea rând, să mulțumesc prietenilor mei de la Vâlcea, cu care am o relație foarte bună, care m-a ajutat în acest demers de a-l convinge pe Mihai în demersul de a veni în mijlocul nostru. După cum vedeți, este un băiat senzațional care se prezintă la antrenamentele echipei, conduse de staful tehnic, s-a integrat perfect în mijlocul nostru. Mai trebuie să efectueze și el vizita medicală la Centrul de Medicină Sportivă, dar după cum știți, acolo este o altă operațiune care necesită ceva timp și totul va fi la bun final când o să efectueze și vizita medicală. Aro Câmpulung, Energia Stolnici, se va juca sâmbătă de la ora 12 pe stadionul municipal din Câmpulung. Tot mâine se vor juca și celelalte partide ale etapei a treia după următorul program. De la ora 11, ACS Costești, Mușcelul 2 Câmpulung. De la ora 12, ACS Bălilești, Mușcelul Lerești, Internațional Valea Iașului Juventus Bascov, CS Mioveni 2, ACS Poiana Lacului. De la ora 16, CS Domnești, Viitorul Bârla, de la ora 16:30, DLR Pitești, Sola Grația Dragoslavele și de la ora 17, Victoria Buzoiești, CSC Suseni.